Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Data trecută am vorbit despre dezinfecția solului și am spus că una dintre metodele des folosite este cultivarea sideratelor. Siderate sunt acele plante pe care le cultivăm pentru îmbunătățirea calității solului. Sideratele fac solul nostru mai afânat, structurat, permeabil, bogat în organică, sănătos. Și iată că sunt anumite plante pe care le folosim pe post de siderat, care ne tratează solul împotriva bolilor, de exemplu mană fuzarioză, rizoctonioză, sau țin dăunătorii din sol la distanță, de exemplu larva cărăbușului de mai, viermele sârmă, coropișniță, nematoze și așa mai departe. Iată că sunt câteva plante care, pe lângă toate aceste avantaje, ne și tratează solul și țin dăunătorii din sol la distanță. Despre aceste plante vom vorbi astăzi. Între timp, abonați-vă la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Primul siderat despre care vom vorbi astăzi este cel mai popular siderat. Probabil că toți grădinarii care folosesc siderate la ei în grădină știu despre acesta. Este muștarul alb. Muștarul alb este o plantă anuală care face parte din familie Brassicaceae. Muștarul alb înflorește foarte frumos și dacă este lăsat să înflorească, va atrage și polenizatorii, albinele, bondarii și alte insecte polenizatoare sunt atrase de florile muștarului, pentru că și muștarul alb este o plantă meliferă. Dar până la flori trebuie să vorbim despre rădăcinile acestei plante și despre masa verde a acestei. De ce trebuie să cultivăm muștarul alb la noi în grădină? Pentru că muștarul alb, pe lângă faptul că afânează solul și îl face mai structurat și permeabil, rădăcinile acestuia secretă anumite substanțe în sol care transformă fosforul și potasiul care se află în sol în forma inaccesibilă plantelor în forma accesibilă, pentru că aceste secreții sunt pe bază de acizi organici și acești acizi transformă potasiul și fosforul în forma accesibilă pentru plante. Asta înseamnă că după ce cultivăm muștar alb, celelalte plante, adică culturile noastre principale care vor fi plantate în locul muștarului, vor beneficia de fosfor și potasiu natural, gata pregătit în sol. Asta 1. 2. Această plantă minunată secretă anumite substanțe care sunt pe bază de sulf și aceste substanțe țin la distanță dăunătorii din sol, larva cărăbușului de mai, coropișniță, viermele sârmă și de asemenea tratează solul de mană, fuzarioză, rizoctonioză. Asta înseamnă că dacă cultivăm muștarul alb după sau înainte următoarelor culturi, roșii, ardei, vinete și alte culturi care se pot îmbolnăvi de aceste boli, muștarul alb va trata solul și nu mai trebuie să ne facem griji în privința sănătății plantelor, pentru că solul va fi sănătos. Asta nu înseamnă că dacă am semănat o singură dată muștar alb la noi în grădină, solul nostru va fi sănătos tot timpul de acum încolo, zeci de ani. Nu. Dacă muștarul alb este folosit tot timpul, în fiecare an, dacă îl folosim, atunci solul se va trata și va fi din ce în ce mai sănătos. Când se seamănă muștarul alb? Muștarul alb se seamănă din primăvară de vreme, adică din luna martie până în luna noiembrie. Muștarul alb poate rezista și iarna dacă iarna nu este geroasă. Așa cum se întâmplă în ultimii ani la noi, iarna este mai blândă, atunci muștarul alb care intră în iarnă, adică el este deja verde, frumos, dacă începe iarna, el poate să nu înghețe. El poate să se oprească puțin din creștere, stagnează puțin, iar atunci când afară se încălzește, el continuă să crească. Dar în mod normal, muștarul alb are o perioadă de vegetație destul de scurtă și acesta este un mare avantaj, pentru că dacă nu aveți timp să îl semănați toamna, lăsați până în primăvară și în luna martie puteți să îl semănați și până în luna mai deja îl puteți tăia, pentru că de regulă toate sideratele se taie înainte de înflorire sau imediat, cum ați observat apariția primelor flori, acesta este semnul că sideratele trebuie tăiate. De asemenea, atunci când semănați muștarul alb, acesta se poate semăna atât în rânduri, dar lăsăm o distanță de 15 cm dintre rânduri, cât și vrac, așa cum se spune, adică pur și simplu împrăștiem semințele pe suprafața
pe suprafața stratului și pur și simplu încorporăm ușor în sol aceste semințe cu ajutorul unei greble. De regulă, acea adâncime la care se seamănă muștarul alb este de 2-3 cm și în urmă de cantitatea semințelor pe care o folosim per metru pătrat este între 2 și 4 grame. Depinde cât de bolnav este solul. Normal se recomandă să folosim 2 grame de semințe. Dacă solul a fost foarte bolnav, putem să folosim până la 4 grame. Și florile acestei culturi sunt foarte frumoase, vin și, așa cum am zis, vin și polenizatorii, de aceea dacă semănați muștarul alb sub pomi și îl lăsați acolo să înflorească, florile acestuia vor atrage polenizatorii care vor veni de asemenea să vă polenizeze și florile de la pomi. După ce tăiem muștarul alb, îl putem încorpora ușor în sol cu ajutorul unei greble sau cu ajutorul unei sape sau putem să-l lăsăm pe post de mulci și în așa fel rădăcinile vor rămâne în sol și își vor face treabă, se vor descompune cu timpul, se vor forma acele canale, vor veni râme, vor apărea alte microorganisme benefice care vor participa la descompunerea acestor rădăcini. Și pe urmă, prin acele canale care vor rămâne, va circula apa și aerul. Iată, dragi prieteni, acesta a fost muștarul alb. Următoarea plantă care de asemenea este foarte prețioasă pentru grădinile noastre este ridichea oleaginoasă. Ridichea oleaginoasă este rudă cu muștarul alb, aceasta face parte din familia Brassicaceae, la fel ca și muștarul alb, de aceea nici ridichea oleaginoasă nu trebuie cultivată înainte sau după culturile care fac parte din aceeași familie. Ridichea oleaginoasă înflorește foarte frumos. Florile acestea sunt de o culoare alb-mov și arată foarte bine, de asemenea atrag mulți polenizatori. Masa verde a ridichei oleaginoase este extrem de bogată. Ridichea oleaginoasă ajunge până la 1,5 m sau în unele cazuri poate ajunge până la 2 metri. Dacă m-ați urmărit primăvara trecută, țineți minte că am avut ridichea oleaginoasă semănată în toată grădină, mai puțin în acele locuri în care am avut varză și aceasta a avut o masă verde spectaculoasă pentru că primăvara de vreme grădina mea a fost atât de verde și atât de frumoasă încât toți vecinii se uitau și se minunau ce am eu în grădină. Iată ridichea oleaginoasă. Ea este aceasta, care formează foarte multă masă verde și de aceea a trebuit prima dată să tai masă verde cu foarfecă pentru că nu am putut să o tai direct cu sapă și pe urmă am mărunțit-o și ușor, ușor am încorporat-o în sol. Rădăcinile acesteia sunt pivotante, se înfig adânc în pământ, sunt foarte groase și ele afânează solul în mod natural. Ridichea oleaginoasă este numită bioplug pentru că ea sapă grădina în locul nostru. Ea poate transforma soluri grele, argiloase, lutoase în soluri afânate și ușoare. Ea se folosește inclusiv la scară largă, dacă nu ați știut, ea se folosește și pe terenuri agricole în acest scop, pentru că datorită rădăcinilor sale, ea poate face acest lucru, ea sapă grădina în locul nostru. Ea de asemenea secretă anumite substanțe care tratează solul împotriva maniei, împotriva fuzariozei, ține larva cărăbușului de mai la distanță, ține coropișnițe și alți dăunători din sol la distanță și ea, de asemenea, ca și fratele ei, muștarul alb, este la fel de bună. Când se seamănă muștarul alb, acesta se poate semăna de asemenea oricând, din primăvară până în toamnă, iernează foarte bine. Dacă iarna nu este geroasă, atunci muștarul alb atunci ridichea oleaginoasă, nu îngheață, se oprește din creștere și continuă să crească primăvara anului următor. Ridichea oleaginoasă de asemenea se poate semăna la rădăcina pomilor pentru afânarea solului, pentru că, cum am mai vorbit și în alte video, nu se recomandă să săpăm pământul în jurul pomilor, pentru că unii pomi, de exemplu cum este mărul, au rădăcinile superficiale și noi putem, săpând solul, putem să rănim rădăcinile și în loc să săpăm solul, am spus că mai bine este să îl afânăm sau să semănăm anumite siderate, de exemplu, iată ridichea oleaginoasă, care de asemenea va ține și bolile la distanță și dăunătorii la distanță și solul va fi afânat și tratat de boli și de dăunători, pentru că de foarte multe ori, mai ales când pomii sunt tineri, ei pot fi afectați și de dăunătorii din sol. Ridichea oleaginoasă se seamănă de asemenea
putem folosi 3-4 grame per metru pătrat. Din experiența mea proprie, dacă aveți grădini mici, adică cum am și eu, adică nu vorbim acum de terenuri agricole, mai bine semănați în rânduri, nu semănați vrac, pentru că tulpinile sunt extrem de groase și pe urmă o să vă fie greu să plantați culturile dumneavoastră principale. De aceea semănați în rânduri, păstrați distanță de 20 de centimetri dintre rânduri, pentru că ea va fi prea deasă și o să fie o pădure. Așa a fost și la mine, chiar dacă am păstrat distanță de 20-25 de centimetri între rânduri. Iată, ridichea oleaginoasă este perfectă de asemenea pentru tratarea solului și pentru a ține dăunătorii din sol la distanță. Un alt siderat care face parte din aceeași familie, adică din familia Brassicaceae, este rapița. Și rapița poate fi folosită pe post de siderat, însă ea este mai pretențioasă decât muștarul alb și ridichea oleaginoasă, dar totuși, dacă o folosiți pe post de siderat, și ea vă va aduce foarte multe avantaje, va ține dăunătorii la distanță, va trata solul împotriva bolilor, pentru că ea, făcând parte din aceeași familie, ea va face exact aceeași treabă ca și surorile ei. Rapița se poate semăna toamna, târziu sau toamna după ce ați recoltat legumele dumneavoastră, sau puteți să semănați și primăvară de vreme. Și de asemenea așteptați că ea să crească, ea crește destul de mare, masa verde acesteia este foarte dezvoltată, ea de asemenea suprimă multe buruieni, inclusiv pirul, pentru că masa verde a acesteia este atât de bogată încât celelalte plante, adică buruienile, nu au putere să iasă de sub frunzele acestea. Frunzele rapiței sunt foarte mari. Și iată că atunci când semănăm, norma este în jur de 4 grame per metru pătrat, adâncimea la care semănăm rapița este de asemenea de 3-4 cm și ea va crește și de asemenea va face treabă. Dacă o semănați toamnă târziu, aveți grijă ca ea să fie semănată până în luna noiembrie, pentru că atunci când o semănați până în luna noiembrie, ea are timp să formeze 6-8 frunze și pe urmă intră în iarnă și va ierna foarte bine, va rezista și dacă este ger afară, chiar dacă este ger afară, și primăvara anului următor ea va continua să crească și atunci puteți să o tăiați când va veni timpul, adică înainte sau imediat după ce au apărut primele flori. Și ultima plantă despre care vom vorbi astăzi este facele. Despre facele am mai vorbit de foarte multe ori. Este o plantă minunată, ea înflorește foarte frumos, atrage foarte multe albine, este o plantă meliferă, ea intră în top 20 de plante melifere din lume. Ea este mai productivă din acest punct de vedere decât salcâmul și dacă semănăm facele pur și simplu ca să atragem insecte benefice la noi în grădină, să știți că vom avea numai de câștigat. Ea se poate semăna atât în grădină de legume cât și în grădină de flori, dar de asemenea ea se poate semăna și în livadă și așa va atrage polenizatori la noi în grădină, la noi în livadă și va arăta foarte bine, pentru că ea de regulă înflorește frumos și înflorirea acesteia durează în jur de o lună. Care sunt avantajele cultivării facelei în grădina noastră cu legume? În primul rând, ea crește foarte repede. Ea are nevoie de 30-40 de zile ca să își formeze o masă verde foarte bogată. Atunci ea este pregătită ca să o tăiem, pentru că ea deja va începe să înflorească. Rădăcinile acestea sunt foarte bogate. Ele, de asemenea, îmbogățesc solul cu organică, îl fac mai afânat, permeabil și foarte bine structurat, dar, de asemenea, facele secretă anumite substanțe care ține nematozii la distanță. Iată, dacă aveți probleme cu nematozii, puteți să semănați facelia. Aveți grijă că facelia dezvoltă o masă verde extrem de bogată și de aceea nu se recomandă să o semănăm foarte des. De aceea se recomandă să amestecăm semințe de facele cu nisip, ca numărul semințelor per metru pătrat totuși să fie mai mic. De asemenea, facele se poate semăna atât vrac, cum se spune, cât și în rânduri. Aici puteți alegeți dumneavoastră metoda prin care semănați facelie. Adâncimea este în jur de 2, maxim 3 cm. Aveți mare grijă să nu o semănați foarte adânc, pentru că semințele sunt foarte mici și atunci o să le fie mai greu să răsară. Facele se poate semăna din primăvară până în toamnă târziu, ea poate intra în iarnă dacă are câteva frunze bine dezvoltate, ea poate ierna foarte bine, iar pe urmă primăvară își va relua
creșterea și atunci, până când va veni momentul să plantăm culturile noastre principale, ea va fi gata ca să o tăiem și să o folosim pe post de mulți sau pe post de, sau putem să o punem pe compost sau putem să o incorporăm în sol. Organică, adică masa ei verde, se transformă, se descompune foarte repede și pe urmă ea eliberează foarte mult azot, îmbogățind solul nostru și ajutând culturile principale să crească mai frumoase și mai sănătoase. Iată, dragi prieteni, am vorbit astăzi despre câteva siderate care, pe lângă faptul că fac atâtea lucruri minunate, ne și tratează solul și țin dăunătorii din sol la distanță. Sper că acest material vă este de folos, sper că am reușit să răspund la câteva întrebări pe care le-am tot primit în această perioadă. Iată, acum știți cum se seamănă, când se seamănă și pentru ce se seamănă siderate. Și încă un lucru pe care trebuie să vă spun că eu consider că facelia este un singur siderat care nu are absolut niciun minus. De ce? Pentru că, în primul rând, ea își face toată treaba de siderat, da? Afânează solul, ține nematozii la distanță, îmbogățește solul cu organică și așa mai departe, dar facelia se poate semăna după și înainte de orice plantă, pentru că ea nu face parte de nicio familie din care fac parte plantele noastre. Și încă un lucru, facelia nu are nici boli, nici dăunători, la fel ca și hrișca, să știți acest lucru. Iată, dragi prieteni, aceasta a fost o mică paranteză, dar trebuia să vă spun acest lucru acum. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Puteți să vă abonați la canalul meu dacă nu ați reușit să o faceți până acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Vă aștept în comentarii cu sugestii, cu întrebări. Și ca de obicei, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!